You're the God of this city, you're the King of these people, you're the Lord of this nation. Eram prieteni, ne-a atras unul la celălalt valorile împărtășite și ceea ce aveam în comun, relația noastră cu Iisus și modul în care El ne-a format inimile și ne-a îndreptat către oraș, către biserica în oraș, misiune și asta e ceva ce ne încântă și vrem să o facem împreună și vrem să ne începem drumul nostru împreună, convinși că El ne vrea aici și că viața noastră, relația noastră este dincolo de ceea ce vrem să ne oferim celuilalt și este ceea ce vrem să facem împreună în orașul nostru, ceea ce vrem să facem în biserica în care suntem. Vrem familia noastră și ceea ce noi, prin ajutorul lui Dumnezeu, vom construi, să fie o binecuvântare pentru prietenii noștri, pentru locul în care stăm, pentru orașul acesta, pentru oamenii care încă nu-L cunosc pe Iisus și vrem să ne bucurăm de aceasta. După ce m-am mutat în București, de multe ori eram încântată să văd că într-un oraș mare e așa multă diversitate, energie, activitate și în același timp am putut să observ foarte ușor cât de multă zdrobire, durere, cât de multă nevoie de restaurare este într-un oraș mare ca București. Și sunt încântată că Dumnezeu nu m-a chemat să fac asta singură, ci m-a chemat împreună cu Filip. Lord of all creation, of water, earth and sky, the heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high, God of wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. Mă bucur că am ocazia să vorbesc despre relația noastră, despre relația mea și a lui Filip aici la munte, pentru că, într-adevăr, muntele este metafora relației noastre și dincolo de faptul că amândurora ne place natura, ne place adrenalina, ne plac priveliștile astea și ne simțim aproape de Dumnezeu în locul ăsta, e și un simbol al relației noastre, cu suișuri și coborâșuri, dar toate împreună, indiferent de cât de adânci au fost coborâșurile sau cât de pline de adrenalină și bucurie au fost urcușurile, toate ne-au apropiat de Dumnezeu și unul de altul. Și cred că asta e ceea ce ne încântă pe amândoi. Povestea noastră începe în toamna lui 2008, când căpătasem o imagine clară că vreau să mă întorc în România și specific București și Misiodei, care era în curs de plantare, deveniseră clar un punct pe orizontul meu. Și atunci am avut eu ideea strălucită ca, pe lângă Adiel și Teo, cu care țineam legătura aproape, să încerc să mai vorbesc și cu cineva care făcea sau era în proces de a face tranziția respectivă către Biserica Misiodei. Și astfel am dat de Ioana Andreea Andra. Prima dată ne-am văzut față la față la Soma, în America. Și chiar prima impresie nu mi-a plăcut foarte mult, că nu știu ce glumă a făcut și mi s-a părut sarcastic. Eu la sarcasm răspund cu sarcasm
și nu a fost ceva extraordinar, dar mi-aduc aminte că pe parcursul zilelor acelora am apreciat din nou că vedeam lucrurile foarte asemănător cu privire la misiune, la investi în viața altora. Și asta urma să văd mult mai târziu, că era fundamental pentru relația noastră. Eu am plecat apoi în România, am venit în România și am avut o vară foarte faină în care am slujit împreună, ne-am implicat, am fost în aceeași comunitate misională unde era și ea, David, Ben, încă alți câțiva, Magda, parcă era și acolo. Și a fost un timp foarte fain în care am, pe de o parte, înțeles mai bine și văzut ce se întâmplă în Missio Dei și ce aș putea și modul în care Dumnezeu m-ar putea folosi pe mine. În punctul acela, pentru mine, Ioana era o prietenă, o relație faină de care mă bucuram împreună cu altele și am lăsat-o acolo. La finalul verii, eu am plecat înapoi la școală și ea a rămas în București și a rămas că vom continua să comunicăm. Dar eu aveam niște principii foarte clar stabilite legate de relațiile băieți-fete și punându-mi întrebarea dacă vreau să fie ceva mai mult și pentru acel moment răspunsul fiind nu, am hotărât că trebuie să stabilim niște granițe noi, pentru că nu vroiam să intru în discuții prea intime cu un bărbat cu care nu urma să mă căsătoresc. Makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. You've built your wall so high that no one could climb it. Într-un mod creativ, mi-a scris o scrisoare în care a făcut o analogie. Relația noastră a fost ca o frunză care a înflorit în primăvară și și-a trăit strălucirea și gloria sub razele soarelui de vară, dar acum a venit toamna și, ca orice frunză, trebuie să cadă și să moară. Și astfel ar trebui să se întâmple și cu relația noastră. N-am avut ce să zic, n-am înțeles ca multe altele în viață și în relația noastră, dar am acceptat și am lăsat așa. A fost destul de greu, am resimțit-o ca o pierdere, dar ani mai târziu avea să fie un mic punct și pas spre a-mi da seama de fapt cine este Ioana și ce poate fi între noi. Eu, ca și istoric, eram mult mai deschis la ideea de prietenie și sunt genul prietenos și care într-un timp eram foarte ahtiat după prieteni. Am fost unul care a jonglat foarte aproape de granița relațiilor fete-băieți și acesta a fost un punct în care ne-am împins reciproc. Cred că a fost un punct în care, evident fiind băiat-fată, fiind captivați de ce descopeream în celălalt, au fost semne de întrebare și de o parte și de alta, pe care pe parcurs a trebuit să ni le rezolvăm, să ni le clarificăm. Eu am fost cel care a tras, hai să ne cunoaștem, mai să vedem. Eu cred că putem fi adulți responsabili și putem fi prieteni care învață unul de la altul, ca frate și soră, și care aveam eu această măreață convingere și principiu că putem modela ce ne dorim în celălalt de la soț, respectiv soție. Nu aș spune că mai am aceleași convingeri acum, mulțumită și Ioanei și altor prieteni dragi care ne-au îndrumat și crescând împreună am învățat și alte lucruri. Totuși, undeva pe la, cred că la finalul lui 2012, Filip mi-a propus să reînchegăm relația noastră de amiciție. El crezând că pot exista astfel de relații apropiate între băieți și fete fără să fie mai mult, și am acceptat provocarea. Am zis că e ok să văd ce înseamnă asta și pentru mine. Mă așteptam să fie confortabil, dar a fost inconfortabil pentru că îmi plăcea foarte mult
contextul, îmi plăceau discuțiile, dar eram întrebat asta, băi, de ce nu poate fi mai mult? De ce nu poate fi mai mult? Am început să procesez cu niște prieteni apropiați, am început să mă rog și în timp în care tot comunicam, ne scriam mesaje, vorbeam, până undeva după anul nou în care am zis, nu, vreau semne, vreau să fie clar, mă rugam pentru anumite elemente să fie Dumnezeu să-mi vorbească clar, deci vreau să văd că aici, în domeniul ăsta, e clar că ne potrivim, că aici și acolo. Și parcă nu se întâmpla nimic, și tot nu se întâmpla nimic. Și am zis, păi, până la urmă, asta e, trebuie să fiu bărbat, mă duc, îi zic, uite, aici sunt eu, în punctul ăsta, eu cred că ar putea fi mai mult, dar aș vrea să-ți propun o perioadă, o relație de câteva luni, nu știu cât va fi, 1-3, în care vreau să văd ce ar putea fi, dacă ar putea fi mai mult între noi. Inițialele noastre formează în engleză cuvântul if și a fost ideea asta de if there can be more, let us grab hold of it. Dacă poate fi mai mult, hai să o apucăm, să apucăm de oportunitatea aceasta. Reînchegarea relației noastre a dus la o apropiere mai mare între noi și astfel În 17 martie 2013 am invitat-o în oraș mi-a propus să ne întâlnim la Infinity, o ceainerie din București. și am spus cam pe unde sunt eu. Eu am crezut că e pur și simplu o altă întâlnire în care să povestim. Cred că a fost destul de șocant pentru ea. La acel moment, fiecare dintre noi prețuiam foarte mult prietenia dintre noi, care era una solidă, comunicam mult, ne plăcea să petrecem timp împreună. Dar eu eram puțin confuză pentru că apreciam prietenia și mi-era teamă că dacă va fi altceva, poate nu o să meargă, tot felul de întrebări. Dar la acea întâlnire el mi-a propus, într-un fel m-a invitat să vedem dacă noi putem să fim ceva mai mult decât prieteni. I-a luat câteva minute, chiar după ce am plecat de la localul unde i-am propus să începem o relație de mai mult decât prieteni și a acceptat. Dar până la urmă am acceptat. Și astfel am început relația noastră în martie 2013. Și bine am făcut. Relația cu Ioana a fost un loc de odihnă, un loc de încurajare și a fost foarte fain să descoperim locurile noastre în București, să creăm amintiri acolo. A fost foarte încurajator în relația noastră să văd cum viziunea noastră comună de a urmări Evanghelia în viețile unul altuia, dar mai mult de atât în viețile celor din jurul nostru, ne-a adus și mai mult împreună. Totuși nu știam atunci că modul în care Dumnezeu avea să schimbe inimile noastre era și printr-o relație provocatoare. Și încă de atunci mi se pare că fiecare dintre noi a intrat în relația aceasta având așteptări, cum ar trebui să fie partenerul, partenera de viață, lucruri care au fost grele pentru amândoi. Amândoi am venit cu niște bagaje care s-au desfăcut și parcă nu eram pregătiți să vedem anumite lucruri. Dar și pe fondul altor elemente din viața mea și din ceea ce eram implicat, cred că relația a scos și lucruri din inima mea care nu erau ok, din caracterul meu, din comportamentul meu. Și asta a erodat un pic relația și a creat două valențe, două contexte. Un context foarte fain în care vedeam foarte clar că relația noastră e bună, poate merge pe termen lung, spre căsnicie, spre o familie, dar pe de altă parte mi se pare că ne tot frecam sau ne atingeam în zone sensibile sau în zonele noastre de creștere. Așa că după un an, undeva în începutul lui 2014, am și sfătuindu-ne cu prieteni apropiați, am hotărât că e mai bine să luăm o pauză. să ne despărțim. A fost o perioadă grea, o perioadă în care fiecare dintre noi ne-am luat timp să stăm cu Isus, să vedem care sunt lucrurile pe care El vrea să le transforme în viețile noastre. Nu știam dacă vreodată vom relua sau nu relația. Pentru mine, perioada aceea a fost una din cele mai grele, cele mai provocatoare, dar a fost și una din cele mai intime și revelatoare în relația mea cu Isus. După perioada aceasta în care am fost despărțiți, Filip, după un an, adică anul trecut, în
în primăvară, mi-a propus din nou, m-a invitat din nou să reluăm relația. Eu simțeam că ar mai trebui să aștept, dar într-un fel Dumnezeu am simțit că mi-a vorbit personal, nu în a intra sau nu în relație, ci cu privire la relația mea cu El. În perioada respectivă Dumnezeu mi-a vorbit despre El ca El Roi, Dumnezeu care mă vede, care este interesat chiar și de lucrurile astea mărunte din viața mea, nu doar de lucrurile mari. Știam că sunt purtate de grijă și El ca tată îmi poartă de grijă. Și în contextul acesta Filip a venit și mi-a propus să reluăm relația. Și având acel sentiment de siguranță am spus că da, că vreau să reluăm relația. Modul în care am făcut-o a fost niște discuții atât între noi cât și împreună cu alții despre lucrurile care s-au schimbat în viața noastră și care vrem să le facem diferit. Și a fost o altă perioadă în care mi se pare că ne-am apropiat unul de altul și de Dumnezeu. Nu a fost ușor nici începutul acestei relații, dar a fost cu foarte multă speranță și încurajare. Spuneam că ajunsesem undeva ori la bal, ori la spital și am zis, povestind și cu prieteni de-ai mei apropiați, prieteni de-ale ei apropiați. Iar în 19 septembrie, și din nou nu mă așteptam, nu știu cum mă ia tot așa prin surprindere. Era o zi de toamnă, toamna este anotimpul meu preferat, anotimpul inimii mele. Și m-a dus la munte, care era locul nostru favorit și acolo m-a invitat să fiu soția lui. Am vrut să fie un loc special, un loc pe care să reprezinte ceva ce ne place amândurora foarte mult, și anume muntele. Mi s-a părut că relația noastră poate fi asociată foarte bine cu o drumeție pe munte, care are suișuri, coborâșuri, care are peisaje, care se pierde prin pădure și prin tufăriș și alte elemente pe care le găsești pe munte, dar are și platouri și chestii faine în care ești captivat de priveliște. Așa că am venit în locul acesta și am găsit această cascadă și am zis ok, aici trebuie să fie locul. Încă mi-aduc aminte imaginea, era o cascadă și pentru mine cascada e imaginea harului, mai ales că în relația noastră Dumnezeu a vărsat așa har din abundență și mi s-a părut că a fost un loc pregătit de Dumnezeu pentru ca să pot să spun din toată inima mea da. Și am apreciat foarte mult cum Filip s-a gândit la toate detaliile, de la locație, la modul în care a formulat lucrurile, chiar și la inelul, care mie îmi place foarte mult, așa vintage și feminin. Și m-am simțit foarte cunoscută și iubită de el în modul în care m-a invitat să fiu soția lui. Și sunt încântată că a făcut-o printr-o surpriză, în același timp a așteptat ca Dumnezeu să-mi pregătească inima.